Bună și bine v-am regăsit la primul nostru unboxing. De data asta avem aceea Sticky's Happy Home. Le-am deja desfăcute deoarece nu puteam să le desfac. Aceea, din prima. Avem... Hopa! Ce avem noi aici? Cactusul. Super. 1. Din a doua. Ce avem? Avem... mixerul. Aceea, ce avem? Avem pudelul. Aceea. Avem toaleta. De aceea avem dublură de toaletă. Mai avem mănușa de box. Ce mai avem? Mai avem ghiozdanul. Ok. Aici avem ursulețul. Avem piscina. Ok. Mai avem și răcușca. Așa. Ce mai avem? Aici mi se pare că e tot mixerul, că e cu gri. Da. Iar și avem ceainicul. Îl am, dar totuși pot să fac schimburi afară când ies. Ok. Mai avem toaleta, presupun. Aba nu, lanterna. Așa. Și în ultimul avem dublură de ghiozdan. Verific imediat dacă mai avem vreunul. Nu. Deci, momentan o să pun pauză și o să vă arăt cum arată toate în album. Și cam atâtea chestii am eu care nu sunt dubluri. Aici sus avem comunele. Aici avem rarele, super rarele și legendarele. Și cam astea sunt dublurile care o să fac schimb afară. Ok, cam atâta pentru acest episod. Ne vom vedea data viitoare cu un nou episod de Brawl Stars. Pa, pa!